Eu făcusem actorie, eu asta știam. Dar când am ajuns la facultate și am descoperit și regia și producția și ce înseamnă să faci business din artă și din arta teatrală, m-a fascinat cumva domeniul. Sunt 10 mai frumoși ca tine, sunt 10 mai înalți ca tine, sunt 10 mai bogați ca tine, sunt 10 cu conexiuni mai bune ca tine și tu cum te bați cu ei? Cum? Pur și simplu cu pasiunea aia ta, cu faptul că tu nu poți trăi și fără. Pentru că noi ca și artiști avem nevoie de oarecare libertate și oarecare relaxare să creăm. Păi cum faci asta când tu te chinui să te aduci publicul în sală, când tu te chinui să-ți plătești facturile și te chinui să mai fii și un om echilibrat? Să dormi cât trebuie și să duci o viață sănătoasă. Mersi. Spune tu secretul, că vreau și eu să știu. Îi dăm drumul. Salutare, dragi iubitori de teatru și film! Bine ați venit la Actorie pe Felie, iar astăzi vom discuta cu Iza Florina Porumbu. Bună, Iza! Bună! Noi ne știm de ceva vreme și mă bucur că conjunctura a făcut de așa natură încât să ajung la Brașov și să facem această ediție. Mersi frumos de invitație! Cu mare drag, eu vă mulțumesc. Vreau să mulțumesc și partenerilor media, pagina de media.ro și Radio 7, care vor prelua din materialul nostru și îl vor da mai departe pe unde audio sau pe net. Și să începem cu începutul. Cum a fost copilăria ta, Iza? Wow, nu mă simt așa ca la psiholog acum. Copilăria mea a fost aici la Brașov. Am crescut până la 19 ani în orașul meu natal și pot să spun că a fost plină de activități. Eu dintotdeauna am fost pasionată de artă, pasionată de sport, pasionată de tot ce este frumos și primii 6 ani de școală cumva i-am împărțit în două pentru că făceam două școli deodată. Mergeam la școala românească dimineața și după amiază mergeam la școala americană. Școala americană nefiind acreditată, nu puteam să o fac doar pe ea și atunci am ales să le fac în paralel. Am înțeles. Da. Și de atunci preconiza ceva că tu vei urma calea actoriei? Mie întotdeauna mi-a plăcut când aveam vreo serbare sau vreun spectacol să particip, fie să cânt, să dansez, să spun o poezie, să organizez. Mi-a plăcut foarte mult tot ce înseamnă partea asta de performing, de entertainment și tot timpul mă implicam activ în tot ce exista la școală. Și nu știu dacă neapărat în copilărie mi-am dat seama, dar știu exact momentul în care am zis că aș vrea să încerc asta și asta a fost la 12 ani, eram în clasa a 6-a. Și în gimnaziu veniseră mai mulți să promoveze tot felul de activități, de la sport, la volei, la canto, la teatru. Și mi-am zis că vine un domn profesor de teatru, care pe vremea era foarte bătrân, adică avea 80 ceva de ani, el în continuare venea la noi la școală și făcea promovare la teatru. Și am zis, wow, arăta ca un înțelept din ăla, un fel de Gandalf din filme. Am zis, toată lumea venea o fată tânără sau un domn mai, nu știu, pe la o vârstă mijlocie, dar nimeni n-a venit așa cărunt, impunător, din punctul meu de vedere, era, mă duc acolo pentru că pare că e ce trebuie. A venit maestru. Da, exact. Da. Și când ai decis să urmezi această cale 100%, să zicem, când ai luat decizia de a merge către facultate? Cred că în liceu mi-am dat seama că fac foarte mult teatru. Am început cu acel curs al profesorului de teatru, George Mihailă Gridănușu, și după ce am făcut primul curs, mi-a plăcut atât de mult încât imediat l-am început pe al doilea cu el. Eram prezent la fiecare repetiție, la fiecare interacțiune, practic eram cumva umbra lui. Oriunde mergea el, mă duceam și eu, întrebeam, pot să vin? Și el zicea, da, hai. Și așa, ușor, ușor, am intrat în trupa lui de teatru, cu actori mai în vârstă, adică toți aveau peste 20, 30, 40 de ani. Eu eram cumva în liceu, eram minoră, sub 18 ani. Și m-a inclus în piesele lui de teatru și jucam destul de mult, participam la tot felul de evenimente. Și atunci, în liceu, am zis, măi, dacă fac asta atât de des și sunt la teatru în fiecare zi, mă gândeam dacă să aleg între drept sau teatru sau ce mă mai pasiona pe mine, tot ceva cu vorbitul era. Și am zis că teatru e, țin minte că scriam, eram într-un proiect în clasa 11-a și era cumva un exercițiu de să scrii unde vrei să fii tu peste 10 ani și cum vrei să se schimbe România și cum vezi tu că se îmbunătățesc lucrurile. Și am scris eu peste 10 ani,
o să fiu actriță, o să fac facultatea la Londra, o să se schimbe, nu știu ce am zis eu, cu autostrăzi, vezi, Doamne, nu știu ce, visam mult. Și am zis că asta urmează să fac și chiar m-am ținut de cuvânt, cel puțin cu ce am putut eu cu teatru la Londra. Autostrăzi n-am reușit, dar ce a ținut de mine eu am făcut. Felicitări. Mersi. Și cum a fost examenul de admitere? Examenul de admitere. Eu m-am pregătit în România cu o actriță de la Teatru Dramatic de aici din Brașov și m-am pregătit cumva pentru admitere la modul general. Admiterea în Londra este foarte diferită față de admiterea noastră din România. Deci tu ai studiat la Londra? Da, eu am făcut teatru la Londra. Am făcut un modul mai complex. Era actorie, regie, producție și business în artă. V-am zis, vreau să le fac un pic pe toate, da. Pentru că mai departe mă gândeam că vreau să-mi creez lucrurile mele și să fiu independentă și atunci am zis că am nevoie să știu câteva informații din fiecare domeniu. M-am pregătit și am aplicat la 5 facultăți de teatru din Londra. Una singură a venit și a dat castingul în București și am fost la casting acolo. Și restul a trebuit să-i conving să dea cu mine castingul online. Pentru că eu eram în clasa 12, studiam, nu prea puteai să mergi așa pe vremea aia, hai că vezi că plec până în Londra și mă trag pe weekend viitor. Nu prea, știi? Și atunci a trebuit să-i conving să facem asta online și au făcut o secțiune specială ca să pot să fac online. Adică stăteam, vorbeam cu ei, mesaje, îi sunam, creați-mi deja o legătură de parcă eram prieten dintotdeauna. Adică mai degrabă că mă rugau ei pe mine cumva în capul meu, așa era, că hai să te conving. Și am convins, am dat admiterea online, am intrat. Și când am văzut că am intrat la toate, am rămas așa, cumva șocată și nu știam ce să fac, ce să aleg, cum fac. Eu mă așteptam, mă, la care eu intrat, las că-i bine, e la Londra. Dacă nu intri la toate, rămâi așa, wow. Și cum ai ales-o? Am ales în funcție de acest modul mai complex. Majoritatea erau pe actorie simplă și acest modul îmi oferea un pic mai mult. Eu făcusem actorie, eu asta știam. Dar când am ajuns la facultate și am descoperit și regia și producția și ce înseamnă să faci business din artă și din arta teatrală, m-a fascinat cumva domeniul. Și te-ai întors în România. Da, după 4 ani de Anglia m-am întors în țară. Am făcut 3 ani facultate acolo și un an am fost angajată ca și actriță. Am lucrat în Warwick Castle. Și care au fost așteptările tale? Și care a fost realitatea de fapt când te-ai întors în țară? Nu știu dacă puteam să am vreo așteptare neștiind ce urmează sau ce se va întâmpla sau cum o să reacționeze publicul sau câți oameni interesați o să găsesc de ideea mea. Nici măcar nu aveam o idee formată, era creonată, era conturată, dar nu era clar în mintea mea. Și atunci n-am avut foarte multe așteptări. Cred că asta m-a și ajutat să nu fiu dezamăgită chiar din prima, într-un fel. Dar mi-am pornit ideea asta că vreau să-mi fac o companie independentă de-a mea. În teatru lucrasem foarte mult, pe lângă profesorii noștri de bază. Veneau foarte multe companii independente de teatru și ne învățau tot felul de... Unii erau pe method acting, alții erau pe mimo, alții erau pe ce știu eu ce. Și mi-a plăcut ideea asta de a fi independent, de a călători și de a face tot felul de experiențe artistice. Și lucrând într-un castel medieval, am văzut ce înseamnă să dai viață cu actori live, cu costume medievale, cu make-up, horror și așa mai departe, ce înseamnă să dai viață unui monument istoric. Și atunci am început compania mea, care se numește Artiz, de la Artă și Iza. Am îmbinat și am făcut Artizul. Și venită din Anglia, toată lumea era, nu știu ce, Theater Company. Și atunci am dat și eu ideea asta de Theater Company. Și atunci asta e numele complet, Artiz Theater Company. Și am început cu partea asta de actori, live, în costume medievale, dând viață locațiilor turistice din România și am zis că să încep cu number one, cu cea mai cunoscută locație din România, și anume Castelul Bran. Și atunci am adunat o grupă de artiști din vechea trupă de teatru în care am fost în perioada de liceu a profesorului meu. I-am convins să se alăture, să mă ajute, aveam singurii bani pe care i-am strâns în Anglia și cu care m-am întors, în jur de 1000 de lire. Nici mult, nici puțin, da. Dar suficient decât să încep ceva. Pe toți i-am luat, i-am băgat în costume medievale. Am zis că vreau să fac cele mai super costume medievale cu catifea, cu inspirate efectiv din istorie, cu dantelă, cu lucruri din astea foarte spectaculoase și durabile. Și atunci am început partea de costume, partea de actori,
și parte de scenariu. Am creat o poveste în legătură cu Dracula și cu familia sa. Și de acolo m-am dus și am bătut la ușa branului de 543 de miliarde de ori, până când m-au primit și am avut câteva conversații cu ei, am reușit într-un final și acum suntem în al șaselea an în care colaborez cu Castelul Bran. Felicitări. Și ne ocupăm de Halloween și evenimente private cu Dracula în castel. Acum un an, dacă mi-aduc bine aminte, a fost acel zvon că Elon Musk a venit Ce s-a întâmplat acolo? Pot să spun că au fost mai multe personalități distincte și cu buzunarul gros. Am înțeles. Dar Elon Musk n-a fost. Nu se știe niciodată. Am înțeles. Oamenii au fost costumați. Da, exact. Cu ce simți că te-a ajutat facultatea în mod concret? Simt că m-a învățat mai multe lucruri pe care înainte nu cred că le-aș fi experimentat, să zic așa. Când am plecat din România, am pornit cu ideea că eu vreau să fiu actriță. La facultate am descoperit regia, de exemplu. Am descoperit producția, am descoperit ce înseamnă să creezi de la zero un moment, o experiență, fie că este instalație de teatru, fie că e piesă de teatru, fie că este activitate de teatru. Și atunci, cumva, plecând de aici cu old school theater în care faci pe scenă ceva, publicul aplaudă și asta-i tot, mi-a deschis cumva orizonturile către mai multe oportunități în care poți să îmbini arta și teatrul cu stilul de viață, teatrul cu educația, teatrul cu experiența de petrecere, cu tot felul de alte lucruri conectate și interconectate între ele, fără prejudecata asta că teatrul este doar... A fost o lărgire a orizontului. Exact, da. Și am descoperit cât de mult variațiune există în acest domeniu și cum pot eu să le creez și să am libertate totală. Mie mi-a plăcut foarte mult conceptul ăsta de libertate. În facultate aveam foarte multă libertate să creăm noi ce gândim noi, pornind de la orice. Descoperisem devised theater. În România eu nici n-auzisem de chestia asta. Eu să creez un text, un personaj, o interacțiune dintr-un joc? Ce înseamnă asta? Eu știu că nu. Îmi dai un text, vine regizorul, ce să faci și tu faci cât de bine poți. Ala e teatru. Dar teatru poate să fie sub foarte multe forme, foarte multe nuanțe, foarte multe energii. Și asta mi-a plăcut foarte mult. Cum îți alegi proiectele în care te implici? Cum îmi aleg proiectele în care mă implic? Ce întrebare bună! Inițial am pornit partea asta cu Dracula, fiind inspirată din castelul medieval la care am lucrat în Anglia. De acolo am spus că vreau să mai adaug un proiect și cred că în fiecare an, de când am artisul, chiar acum pe 31 octombrie, împlinim 5 ani de când sunt pe piață. Și cine să trăiască, da, la mulți ani. Mersi, să fie. În fiecare an am mai adăugat câte un nou proiect sau câte o nouă activitate. De la Dracula și familia sa, în Bran, am pornit cu tururi în Brașov. După, am introdus partea de cursuri de teatru. Tot ce înseamnă curs de o lună, două, trei, sau workshop de teatru, de improvizație. După am început să le dau alte nume, să fie așa pe skill building, să înveți, să ai încredere în sine, să gestionezi emoțiile, să, nu știu, vorbești mai bine în public. Și cumva am unit ideea asta de teatru cu educație non-formală. După am venit cu partea de entertainment, tot ce înseamnă petreceri tematice, costumate într-un personaj în care îți joci un rol, intri într-o lume imersivă și te poartă un weekend în ce știu ce. Am făcut de la cabaret la anii 80, la kitsch, la nostalgia România, perioada comunistă. Am făcut o grămadă de activități din astea distractive, menite să te facă să socializezi, să cunoști oameni, să te distrezi. Dar cumva purtat și ești dus cumva de firul ăsta al artei. Deci arta a fost tot timpul conectată, dar îmbinată cu partea asta de entertainment, cu voie bună, retreat, party și așa mai departe. După am început și partea de short filmmaking. Am făcut filme de scurtmetraj. Acum avem în producție, fac un film de scurtmetraj pe care vreau să-l... am fost invitată, de fapt, la un festival internațional de film, unde am câștigat un premiu, am luat cea mai bună regie și m-au invitat să fac un film pentru ei. Fiind un film feminist, am început să fac un film despre pole dancing și exotic și ce înseamnă arta asta și cum sunt privite acele femei. Deci, cumva, prin activitățile pe care le fac, încerc să mă implic activ în comunitate și să unesc oamenii, să creez o comunitate care ei să se ajute între ei, fie că e personal, fie că e profesional. Am un club de socializare în Brașov, care se numește The 7 PM Club, este
înființat acum 2 ani jumătate, ne întâlnim absolut în fiecare joi seară și avem tot felul de serate, de la improvizație, la party games, la trivia, la murder mystery games, la tot felul de activități conectate cu arta, cu teatrul, în care oamenii socializează, se cunosc între ei, se distrează și învață skill-uri. De acolo, oamenii care au venit în club au creat foarte multe relații între ei. Am oameni care s-au întâlnit în acest club, s-au plăcut, s-au căsătorit, au făcut un bebeluș și m-au pus nașa. Înțelegi? Deci comunitatea se leagă și oamenii se cunosc între ei și învață lucruri și primesc un feedback foarte bun de la evenimente. Că oamenii spun, băi, sau uite, am reușit să trec peste o parte a mea care este anxioasă. Am reușit să ies din depresie. Mi-am găsit un partener. Am învățat lucruri. Mă simt că am mai multă încredere în mine. Nu mai am frica de socializa, de a vorbi în fața unor oameni. Mă descurc mai bine în job. Am o relație mult mai bună cu amicii. Deci cumva ușor, ușor se întâmplă lucruri. Ai ajutat oamenii să depășească bariere? Da. Mentale, fizice sau de orice natură. Spune-mi tu, cu ajutorul acestei profesii, ce bariere mentale ai depășit? Ce bariere mentale am depășit? Cumva frica e primul cuvânt care îmi vine prin minte. Acum nu pot să spun că mi-e frică să încerc ceva. Mai ales când lucrezi independent, ai foarte multe șanse să nu-ți iasă. Hai să pornim de acolo, da? Ai foarte multe șanse să fii refuzat, ai foarte multe șanse ca oamenii să nu vină la evenimentul tău. Și atunci dacă plec de la premisa asta, fără să fiu dezamăgită sau supărată, dar nu mai am frică. Că ce se poate întâmpla mai rău decât să n-ai public, decât să n-ai participanți la un eveniment? Și atunci ai libertate să faci orice trece ție prin minte, să creezi orice fel de experiență și să te marketezi în așa fel încât să atragi oamenii să vină. Și nu mai ai frică de dacă greșesc, dacă nu iese, dacă nu merge, dacă dau fail. Ei, oricum asta e prima premisă la care plecăm, știi? Da. Hai să mergem next level, dar cum ar fi dacă? Da. Din 0 se înscrie 5 și din 5 se fac 10, din 10 fac 20. Și oamenii vin. Poate unul le place, poate unul nu le place. Dar am avut noroc sau am făcut bine ce am făcut, încât feedback-ul de cele mai multe ori a fost foarte, foarte bun. Și atunci nu mai am frică să încerc nimic. Dacă vine ceva cu idei, uite ce zici dacă facem chestia asta. Analizez, calculez, mă gândesc puțin cam ce ar vrea publicul să vadă în funcție de ce perioada anului suntem sau ce nevoie mai au oamenii sau ce clientele mi-am făcut și mă gândesc, ba, ar merge sau nu ar merge. Și o testez. Asta este și sfatul meu. Ai o idee, nu știi dacă merge, testează-o. Într-o variantă așa, mai raw, mai neșlefuită, vezi dacă merge, vezi dacă oamenii reacționează. Pentru că fără public n-ai ce face. Asta înseamnă primul lucru în teatru, da? Să ai măcar cineva acolo să uite la tine. Cineva acolo să participe, că fără ce facem, vorbim de nebun pe stradă. Putem și asta, dar nu știu dacă neapărat asta ne dorim. Deci încearcă, testează, vezi ce merge. Merge bine, mai încearcă, mai dezvoltă. Nu merge, las-o și ia altceva. Și tot așa, tot așa, tot așa. E un parcurs cumva în care mergi în continuu, unor mai încet, unor mai repede. Important e să nu stai. Și important e să acționezi și să dai viață idee. Pentru că noi ca și artiști putem fi niște oameni foarte creativi, foarte inteligenți, avem idei cu miliarde. Degeaba le avem dacă nu acționăm. Și atunci acțiunea, din punctul meu de vedere, a venit și a urcat în lista mea de priorități. Să acționez și testez. Ca în orice business, testăm. Îmi place că ești, nu știu, cu super energie. Da, da. Hai să facem mai da, asta. Da, clar. Trebuie. Ai simțit vreodată că meseria îți creează probleme în viața personală? Da, am auzit de foarte multe ori. Tu ești actriță, tu sigur poți să te prefaci că îți place sau că nu-ți place ceva, tu sigur poți să ne minți frumos. Serios? Da. Serios? Da, știu, mi s-a întâmplat și mie. Băi, nu zic nu, asta. Poate chiar pot, dar serios, chiar la nivelul ăsta trebuie să luăm lucrurile astea de suprafață, adică uite, tu ești un pic mai în profunzime, să vezi că acolo poți să descoperi mult mai multe lucruri. Hai să nu luăm doar the peak of the iceberg, da, că da, e atât de... Actoria nu-i despre asta. Da, nu. Astea sunt așa, gânduri superficiale. Și eu le zic oamenilor, actori sunt acolo pe scenă sau în cadrul unui proiect. Da. Afară sunt un om. Exact, da. Și în primul rând suntem oameni și după ne punem pălărie de actor, regizor, artist și ce mai știu ce mai suntem. În primul rând suntem oameni, clar. Ce îi sfătuiești tu, Iza, pe
cei care sunt la început de drum sau care își doresc să urmeze calea aceasta. Îi sfătuiesc să facă asta doar dacă nu pot trăi fără. Că dacă tu poți să fii bine mersi fericit făcând orice alt domeniu în această lume, atunci du-te face la alt domeniu. Pentru că aici este o bătălie destul de mare și legea junglei încă funcționează destul de mult. Și dacă nu ai suficient de multă tărie și dacă nu accepti acel nu care vine la tine de 150.000 de miliarde de ori și dacă nu reușești să te reinventezi și să ieși ca un fionix din cenușă și să te îmbărbătezi și să-ți faci un tough skin, cum s-ar zice, n-are rost. Pentru că sunt 10 mai frumoși ca tine, sunt 10 mai înalți ca tine, sunt 10 mai bogați ca tine, sunt 10 cu conexiuni mai bune ca tine și tu cum te bați cu ei? Cum? Pur și simplu cu pasiunea aia ta, cu faptul că tu nu poți trăi și fără. Cu faptul că acolo, în acest domeniu, tu te vezi cea mai bună variantă ta. Și vezi că acolo, tu într-adevăr, poți să faci ceva pentru că acolo e menirea ta. Dacă poți să faci altceva, du-te. O să fii mai fericit, o să fii mai împăcat și o să fii mai relaxat. Pentru că aici tu trebuie să fii, și cum, să ai ochi de soacră și în spate și în față și în sus și în jos și trebuie să fii omniprezent, omniscient și trebuie să știi să le faci pe toate și îți trebuie foarte multă putere, foarte multă determinare și foarte multă pasiune. Deci fă-o dacă simți că asta este menirea ta. Dacă nu, fii fericit în alt domeniu. Ai obiceiuri sau superstiții înaintea unui spectacol? Nu cred că am neapărat obiceiuri anume, în afară de foarte multă muncă și ore întregi de pregătire, care bănuiesc că sunt cumva valabile pentru orice profesionist în domeniu. Am în ultimul timp, o să râs dacă zic, avem aici în Brașov un magazinel, un fel de witches shop, care au niște bețișoare din alea parfumate, dar foarte bune, aduse din India. Și mă duc acolo și cumpăr din alea pe care scrie money sau wellness sau attract, nu știu ce, și au bețele alea cu money, mă duc acasă, le ard și mă gândesc, Doamne ajută să vină mulți oameni la spectacol, să vină mulți oameni la evenimente, să sune telefonul, hai bățul cu money, fă-ți treaba. Deci dacă fac ceva înainte de evenimente, este să ard aceste bețișoare parfumate din India pe care scrie money. Serios, like, nici măcar nu glumesc. Și funcționează? Eu zic că în ultimul timp, da, acum nu știu dacă e literă de lege și merge oricând, oricum. Sau la oricine. Da, sau la oricine, sau am picat eu să le dau drumul normal la lună plină, nu știu, dar știi cum e, ce atragi? Așa este. Asta primești. Și dacă încerci să fii pe cât de mult poți pozitiv și curajos, eu cred că lucrurile se pot întâmpla. Cum te pregătești pentru un casting? Pentru un casting. Cred că depinde foarte mult ce se cere la acel casting. Dar eu cred că am lucrat foarte mult la mine în sensul de a fi confortabilă și relaxată și de a fi eu. Pentru că am ajuns la concluzia că cel mai mult îți place de un om. Și dacă îți place de acel om așa cum e el, pur, adevărat și sincer, atunci ai mai multe șanse. Și atunci încerc, pe cât de mult pot, să ies din falsitatea asta de a interpreta o energie sau un rol și așa mai departe. Pentru că și noi ca și artiști, deși suntem flexibili, avem niște domenii sau avem niște zone în care excelăm și altele în care poate că sunt alții mai buni ca noi. Și atunci încerc să fiu cât mai real, cât mai naturală, cât mai autentic, exact. Dacă îți place de mie, foarte bine. Dacă nu, n-a fost să fie, n-a fost scris în stele. Da. Ceva de genul. Dacă e ceva, nu știu, un accent de pregătit sau, nu știu, o melodie de cântat, atunci da, clar, te pregătești din punct de vedere teoretic, să zicem așa. Dar în rest, cam la asta am lucrat foarte mult, să fiu naturală. Fie că e în fața camerei, fie că e live, pur și simplu să fiu eu ceea ce sunt. Să facem un exercițiu de imaginație, să ne gândim că putem lua această înregistrare și să-i o trimitem Izei, care se întorcea de la Londra, de la facultate. Da. Ce îi spune? Ce
I-aș spune să aibă răbdare. Pentru că n-are niciodată răbdare. Ea vrea, știi cum zice Queen, I want it all and I want it now. Înțelegi? Asta, deci mă descurc eu la multe lucruri în viață. Răbdare încă mai am de învățat. Totul se întâmplă dacă ai răbdare, mai ales în acest domeniu. Relațiile cresc în timp. Experiența crește în timp. Forța, puterea crește în timp. Totul necesită timp. Și ca timpul acela să treacă, tu faci orice ai nevoie să faci. Dar trebuie să ai răbdare. Să fii perseverent, să insiști. Dar mi-a spus mama un lucru important și l-am ținut minte de foarte multe ori. Că dacă un lucru e important pentru tine, insistă. Că s-ar putea ca omul să zică nu mersi, timingul să nu fie bun, să plouă, să ningă, să bată vântul, ce știu eu ce. Dar dacă e important pentru tine, insistă. Te și mâine, te și poimine, te și răspâine și la un moment dat, acel lucru n-are cum să nu se întâmple dacă tu tot insiști. N-are cum, cred eu. Deci insistență, perseverență, răbdare și conexiuni bune, un anturaj bun. Contează foarte mult. Oamenii de lângă tine te pot ajuta sau te pot încurca într-un domeniu. Și cumva avem nevoie să fim sinceri față de ce simțim noi că e bine pentru noi. Pentru că de multe ori ne putem lăsa influențați de ce cred alte artiști sau de ce alte păreri subiective are altcineva dintr-un domeniu. Dar este important, mai ales dacă lucrezi independent, să-ți asculți intuiția. Pentru că știe intuiția sau inima ta, știe ce e mai bine pentru tine, chiar dacă tu gândești într-un fel sau altul. Mintea e doar acolo să te ajute să ajungi să ai ceea ce inima vrea să ai. Ce actor te inspiră pe tine? Sau ce artiști? Ai actori preferați? În ultimul timp, sunt foarte pasionată de tot ce înseamnă seriale sau filme medievale, nu știu de ce. Mă tot uit la, nu știu, tot ce se creează pe bază de fantasy sau pe bază de adevăr istoric și sunt fascinată de toată lumea de acolo și de cum reușesc ei să fie atât de duri. Că perioada medievală era foarte mult despre duritate. Și cred că mă fascinează actorii și actrițele care joacă în astfel de filme artistice și reușesc să te facă să trăiești cu un pas în trecut. Pentru că trăim cu atât de multe tehnologii în jur, încât cum mai poți tu să simți că un actor se încălzește la foc în timp ce a luptat și e plin de sânge pe mâini? Cum? Că noi nu suntem obișnuiți să ne încălzim la un foc. Dar să te uiți la un film și să vezi pe actorul ăla că el se încălzește la foc și vezi în ochii lui că se încălzește și că e frig, pe mine aia cumva mă fascinează. Și un gest foarte mic. Dar cumva să înțeleg nevoile noastre de bază. Și de aia îmi plac foarte mult filme medievale, că se duc înapoi puțin la noi ca și oameni, ca și entități de bază, ca și ființă primordială, în nevoie de tot ce avem noi nevoie. Și cam asta urmăresc în ultimul timp. Este și un vis de al meu să joc într-un film sau serial medieval. Nu pot să știu niciodată, da. Și poate apare curând. Ținem pumnii. De ce crezi că vin oamenii să ne vadă la teatru? De ce vin oamenii să ne vadă la teatru? Din curiozitate, din plăcerea de a simți o emoție, din nevoia de a-și valida ego-ul că fac un act cultural, uneori. Unii din suport și real interes în tine ca și artist, alții că atât de mult te inviți încât la un moment dat trebuie să vină o dată ca să scape de gura ta. Se mai întâmplă și asta. Și alții pentru că, într-adevăr, sunt consumatori de artă. Și au nevoie să trăiască mai mult, să simtă mai mult, să fie mai mult. Să iasă din această lume mondenă și să trăiască într-o altă lume pentru o oră și 20 de minute, cât e spectacolul tău. Hai să încheiem cu un gând pentru cei care ne-au urmărit și le mulțumim că au răbdarea, dar sunt convins că au avut multe de învățat din discuția mea cu tine. Să terminăm cu un gând pozitiv pentru ei. Un gând pozitiv
Aș zice să ne ajutăm unii pe alții și să fim cumva mai uniți și chiar să formăm o comunitate, pentru că împreună cu siguranță suntem mai puternici. Ce fac eu singură pot până aici, dar ce facem noi doi împreună e până aici. Și noi, în această breaslă, suntem foarte competitivi. Când am putea să fim un ajutor unul pentru altul. Tu cunoști pe cineva, cunosc pe cineva. Hai să te pun și eu în legătură cu acel cineva, tu pe mine, cu acel cineva și împreună să ne mărim network-ul, oportunitățile, șansele de supraviețuire în acest domeniu, pentru că față de alte domenii, noi încă ne zbatem puțin să supraviețuim, să existăm în această industrie, să mai și trăim, să ne și descurcăm și să avem și libertatea de a crea în continuare. Pentru că noi ca și artiști avem nevoie de oarecare libertate și oarecare relaxare să creăm. Păi cum faci asta când tu te chinui să te aduci public în sală, când tu te chinui să-ți plătești facturile și te chinui să mai fii și un om echilibrat? Să dormi cât trebuie și să duci o viață sănătoasă. Mersi. Spune tu secretul, că vreau și eu să știu. Și atunci, dacă ne-am ajutat unii pe alții și am colaborat mai mult, fie că avem un orice de făcut, fie că dăm un share pe Facebook care ți-a 3 secunde să-l faci, fie că vin la spectacolul tău și tu vii la spectacolul meu, fie că te promovezi cumva, fie că te pun în relație cu cineva, fie că te ajut cu o vizibilitate, faptul că noi interacționăm automat creează noi conexiuni și așa împreună putem deveni mai puternici și putem să creăm mai mult și să fim mai împăcați unii cu alții. Deci colaborați cât de mult puteți, ajutați-vă unii pe alții, în primul rând ca și oameni, după aia ca și artiști. Și fiți mai buni, pentru că e nevoie de asta în lumea de azi, foarte mult. Și poate odată și odată o să apară și sindicatul acela al actorilor, da, despre care toată lumea zice că îl vrea, că și-l dorește. Dar parcă nu reușim să trecem peste orgolii și să ne... Da, e foarte mult orgoliu la mijloc și oamenii au o răutate sau, nu știu, e ceva acolo care nu e ok, dar dacă reușim să trecem puțin peste nivelul acela de fight for your life, putem să ajungem și la nivelul în care putem să fim mai uniți. Și inevitabil, eu cred că ne-ar fi mai bine dacă ne-am ajutat mai mult unii pe alții decât să fim într-o oarecare competiție. Competiția există deja suficient. Nu cred că e nevoie să ne mai punem bețe în roate. Cred că putem să fim mult mai buni, mult mai blânzi, mult mai implicați, mult mai interesați și mult mai empatici, mai ales noi artiști dintre noi. Spune-le oamenilor unde te pot vedea. Mă puteți găsi pe pagina de Facebook și de Instagram Artist Theatre Company. Acolo postez toate evenimentele pe care le am în Brașov și în curând și în afara Brașovului. Puteți să veniți la piesele noastre de teatru, la petreceri, la clubul de socializare de 7PM Club, la evenimentele de speed dating pe care le am. Sunt foarte, foarte multe evenimente din care puteți să alegeți și vă încurajez să veniți, să ne cunoaștem și să învățăm lucruri împreună sau să ne distrăm împreună sau pur și simplu să fim împreună. Dragi iubitori de teatru și film, vă mulțumim că ați fost alături de noi. Mulțumim Teatrului Reduta, care ne-a găzduit să filmăm aici. Repet, conjunctura, pentru că mie mi s-a stricat mașina, a trebuit să o las în servis. Am zis, hai să fac cu Iza, că am avut o zi liberă și iată ce minunăție de material a ieșit. Mulțumim Iza Florina Porumbu pentru această discuție liberă, sinceră și autentică. Mulțumesc frumos că te-ai gândit la mine și că m-ai invitat. Cu mare drag. Dragilor, vă mulțumim și până data viitoare, eu unul vă doresc numai bine. Iza. Și eu vă doresc și mai bine. Numai bine.